Pe data de 3 aprilie se împlinesc 164 de ani de când domnitorul Grigore Alexandru Ghica a semnat legiuirea pentru reformarea corpului slujitorilor în corp de jandarmi. Aceasta a dat naștere jandarmeriei române, care este considerată o armă de elită. Cu acest prilej, Inspectoratul de Jandarmi Dâmbovița a organizat o adunare festivă la care au fost prezenți reprezentanții ai autorităților locale și județene. Pe 3 aprilie 1850, domnitorul Moldovei Grigore Alexandru Ghica a aprobat hotărârea divanului obștesc semnând legiuirea pentru reforma corpului slujitorilor în jandarmi. Acum sărbăm 164 de ani de existență. Suntem mândri și în același timp onorați că în această zi, mijlocul jandarmilor din această unitate reprezentativă pentru jandarmeria română, sunt prezente conducerile tuturor structurilor locale, alături de care jandarmeria dâmbovițeană își îndeplinește atribuțiile legale specifice. Moment ce reprezintă pentru fiecare ostenitor al instituției dumneavoastră un prilej de afirmare a onoarei și demnității armei pe care o slujiți, iar pentru noi toți o ocazie de apreciere a rolului important pe care îl aveți în societatea noastră. De asemenea, această aniversare reprezintă și un moment special de a ne aduce aminte atât de actul legislativ al domnitorului Grigore Alexandru Ghica al Moldovei, prin care s-a constituit corpul de jandarmi, cât și de toți eroii jandarmi care, începând de la războiul de independență, trecând prin războaiele balcanice și cele două mari conflagrații mondiale ale secolului trecut și până astăzi, la misiunile de pace, și-au dat viața pentru apărarea credinței străbune și a țării noastre, slujind valorile noastre naționale. Vreau să vă mulțumesc pentru sprijinul pe care l-ați acordat în anii aceștia, când eu am gestionat Consiliul Județean și sunt convins că veți fi alături de noi și în perioada următoare, în toate situațiile când am avut nevoie de sprijin pentru rezolvarea unor probleme care țin de siguranța oamenilor, care țin de interesele comunității. A fost și este o plăcere pentru mine să lucrez cu oamenii cu această pătură numită jandarmerie și care, cu profesionalism și cu seriozitate, se impune din ce în ce mai mult. În cadrul adunării festive au fost avansați în grad, înainte expirării stagiului minim, ofițerii care s-au evidențiat prin modul de îndeplinire a execuțiilor în cadrul serviciului militar. La fel au fost acordate diplome pentru campionatul de fotbal și de tenis, desfășurate între personalul jandarmeriei dâmbovițene, dar și între structurile cu care cooperează aceștia.